Bună și bine m-am găsit la un nou episod de Clash Royale. O să arăt ce am nou. Deci, Hog Rider, care nu știu dacă l-ați mai văzut. Și Minion Horde. Foarte șmecher. Mereu am vrut să Minion Horde. Și în sfârșit mi-a picat și mie. Așa. Avem aici Spear Goblins, Prince, Mini P.E.K.K.A, Muschetar, Bomber și Witch. Ăsta este deck-ul meu. Înainte aveam un deck. Uite că nu așa. În fine aveam Rage-ul, știți voi. Și mi se pare mai bun deck-ul ăsta. Mult. Așa. Și am făcut o luptă, am câștigători. Să vă arăt o luptă care încă habar n-am. N-am habar cum sau cât de nu era. Nu știu, chiar n-am înțeles. Wow. Asta. Deci uitați ce avea. Avea trupe bune. Dar uitați ce avea bătut. Deci, da, habar n-am cum. N-a atacat deloc. Nu înțeleg, ori... Și avea level mai mare, avea level 6. Și nu înțeleg, ori era AFK, ori pur și simplu i-a căzut netul, e ca netul. Sau vrut să mă las câștig, nu știu. Da, nu înțeleg ce scurt a fost meciul ăsta. Deci, a fost cea mai scurt meci din viața mea. Care am jucat pe Clash Royale. Așa. Și avem aici, facem o luptă. Uite. Okay. Lag. Pun aici Hog Rider. Witch-ul bate cu Prince, mai ales cu Torino. Da, la bătut. Mi se pare că ăsta atacă doar pe o parte. Adică i-am luat cu Hog Rider-ul o grămadă. Uitați, da. Adică atacă. Nu, uite. Și revenim, băiatul. Bam. La vânătoare de minioni. Jucătorul a fost omorât la vânătoare de... Bomber! Ia! Hai să moare Bomberul! Hog Rider! Da, atacam puțin. N-a apucat. Minion Horde. N-are ce să-mi facă.
Minion Horde. El are de 3, mă, Minion Horde. Necher băiat. Vom prins aici așa. Bomberul. Și gata. Am pus prințul acolo doar ca să rețin. Că dacă nu făceau să... Da, n-are importanță și costești cu 2. Dacă fac 3 tot aceeași onoare cred că îmi dă. Așa. O să pun pauză aici cam... minioni. O să pun pauză aici. Țin. Am o treabă și mă întorc. Așa. Și acum o să steze 6 minute. Acum o să mai facem un facem. Dați. O să facem un film de tot. Cineva foarte, foarte bine. Pro față de mine. Care sigur o să mă bată. Nu prea. În fine. Da. Pauză. Dacă eu tot ce n-am este epic. Niște epice ai vrea și o să-mi cadă. Asta nu. Aș vrea să-mi cadă un Inferno Dragon sau un Lava Hound. Da. Grămadă de lucruri și mai care. Nu pot să văd. În 13 să nu am 8. Da, se luptă sau max. Băiatule, ce? What the? Skeleton. No, bomba. Da, cred că o să mă bată. Aici contra P.E.K.K.A. Level 4.
rău. Dar ieri am ținut și într-un spel velei pe vele. Și acolo pot câștiga oglinda cea mașină. Îți pare și că era oglinda. Luiza. Nici nu știu ceva. Și mai în afară de asta care mi-a apărut. Că nu fi rară, epică, comună, nu știu. Așa va apărea încă una legendară. Da. Și cam aici se încheie acest episod de Clash Royale. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!